percepții diferite. Astea-s doar percepții diferite. Dacă le înțelegi, 100 de argumente și mă dau peste cap. Toți trăiesc pe pământ în realitatea lor și orice le putu spune tot o să facă ce vor. Că tot vin cu idei, am 100 de argumente și mă dau peste cap 1000 de fragmente. Am studiat nopți întregi, cum de nu înțeleg, până am înțeles corect că nu trebuie să aleg. Toți știm adevărul de amintiri acoperite sfinte, fără să mă explic, astea-s percepții diferite. Vreau să vă vorbesc, să vă spun tot ce-am în cap. De obicei urmăresc, de analiză nu mai scap. Orice gând, orice ce sigur poate fi explicat, dar pentru cine n-a înțeles e puțin mai complicat. Cuvinte spuse aiure aduc sentimente tipărite, inevitabil te atrag lângă persoane ipocrite. Și te întreb de ce mood-ul se schimbă așa rapid, dar de câțiva ani trebuie să te zbați cu orice cretin. Noaptea nu pot să adorm după 12 insomnie și cu toată luciditatea o să mai scriu o melodie despre cum în general oamenii nu mai fac efort, dar confortul e special până te aduce mormânt mort. Despre oameni ce nu vor puțin mai mult de la viață, ce nu-s mulțumit și nu se închină de dimineață. Sunt atâtea sensuri ce vânez și informații duc o tonă, și cu psihologie prin cuvânt te duc într-o zonă de te vezi fără mască, fără filtre de ajutor, că fix asta e cheia ce te va ajuta în viitor. Mai fugi de tine că e de și dureri nerezolvate și se adună multe în timp și te trezești mergând pe coate. Toți trăiesc pe pământ în realitatea lor și orice le-ai putut spune tot o să facă ce vor. Că tot vin cu idei, am 100 de argumente și mă dau peste cap 1000 de fragmente. Am studiat nopți întregi, cum de nu-i înțeleg, până am înțeles corect că nu trebuie să aleg. Toți știm adevărul de amintiri acoperite sfinte, fără să mă explic, astea-s percepții diferite. Asta e Jessica și pentru voi am scris ceva. Ne revedem curând, ne mai auzim noi cândva. Să mai vorbim puțin despre ceea ce ne apasă. Cu pixul în foaie este arta cea mai frumoasă.